Îmi cer scuze la domnul Alex și la domnul Mihai de la Mediaș că am folosit numele lor ca să par amuzat la stand-up. N-a vrut băiatul și promite că nu se mai întâmplă. Da, gata cu pulancii, nu mai de fapt mai vorbesc despre pulancii, dar nu de ăștia, vreau să vorbesc despre ăștia care se fut în cur. Ia auzi, Alex. Alex, treci la parat. Eu nu sunt bulanciu, dar 2 milioane sunt 2 milioane. Am testat, am zis, bă, ce să lima? Nu, tată, cum pula, la media aș merge, hai să vă dau poziții. Să vă dau poziția una pentru bărbați ăștia cu pula mică. Sunt sigur că nu-i nimeni aici în afară de Mihai. Să fie clar. Pentru Mihai ar trebui, din punct de vedere legal, să fie interzis să fute în trițâți. Pentru că dacă fuți în trițâți la pula ta aia mică, nu iese nimic pe partea aia la tațiților. N-are nevastă, dar ce pupa. N-are și o recompensă. Stă săracă acolo, îți suportă coaile alea păroase pe purta ei fină. Da? Curul ăla păros, tu te chinui acolo să-i dai și nu iese nimic pe partea aia altă. Mai faci și galerie. Hai, Mihai, că hai, Mihai, poate ieși pe partea cealaltă. Da, e bine, mi-mi plac femeile astea cu țâțâle lăsate, că dacă pui un mercrace, îi bași țâțâle între picioare și o pui și un pizdă și între țâțâle în același timp. Mihai nu știe cum e, că el nu poate ieși între țâțâle.